sau ton mango, îl tăiem frumos. Și acum avem mango-ul de data trecută, pe care doar vi l-am arătat, pentru că asta era ideea. Să vă fac să comentați. Avem aici rolul de ton. Cam asta ar fi mango tuna sau ton mango. Îl tăiem frumos. Cu grijă. Bine, normal, după fiecare folosire ștergem cuțitul. După cum se vede, asta se întâmplă când nu ștergem cuțitul. Recomandat ar fi să fie cuțitul cât mai ascuțit, altfel nu o să reușim să tăiem cum trebuie. Normal că mai așezăm puțin și cam asta ar fi mango tuna sau ton mango. Și asta e ton mango. Așa că aceasta a fost nebunia de azi. Până data viitoare, bănuiesc că știi tu ce ai de făcut, adică apasă butoanele de, nu știu, pe unde le-ai tu pe acolo, like, share, subscribe, ce vrei tu. Dacă nu ți-a plăcut, aia, așteaptă și tu până data viitoare, poate o să te fac să placă cine știe. Așa că până data viitoare, pa!